Eu nu sunt ca voi. Eu nu sunt ca voi. Mie din ochi îmi curg lacrimi. Eu am suflet străveziu de lacrimi, prin vine îmi curg lacrimi, un râu de lacrimi necontenit îmi trăiește ființa. Dați-mi ceva, mai dați-mi ceva să mă pot opri din plâns sau să nu mă opresc niciodată. Eu sunt omul născut dintr-o lacrimă, am chip de lacrimă și cuvintele mele tot niște lacrimi neînvinse mis. Eu sunt omul lacrimă și am să mă revărs odată într-o lacrimă mare, tăcută și zguduitoare. Voi nu auziți pentru că voi nu plângeți, voi nu vedeți pentru că voi plângeți doar când vi se cere, doar atunci. Eu nu mai pot să râd, oare nu înțelegeți că eu nu mai pot exista fără lacrimi, ca maicile fără pastile, ca tații fără bastoane, ca soarele fără de lănci, înțelegeți acum? Plânsul meu este un semn de protest, este manifestul nespus al mormintelor. Dați-mi ceva să nu scriu, dați-mi ceva să nu-mi dactilografiez nicio lacrimă, să nu mai visez cum bate în ușa pleoapei și cere un drept la cuvânt. Dați-mi ceva să nu mă mai știu, să mă mistui etern într-un plâns năbușit și să vă strig. Amin. Cetăți de cuvinte. Toamna și împrăștie poezia pe străzi. Îngerii orbi stele își scot din călcâie. Pe mine m-a născut neființa, se știe, și în scrâncio m-a dat prin ogrăzi. Atunci sufletul meu dansa pe clapele mării, din pletele ei culegeam miresme albastre, metafore de cer le numeam și le duceam în palmele mirării. Dar azi, când toamna împrăștie pe străzi, tăceri și morminte, în mine închis ca într-un cavou mai ctitoresc cuvinte. Îngerul și săgeata, Nichitism. Într-o zi am să vă las acest cer al vostru și am să plec în niciunde să mor. Ești o piatră înflorind, nu o mai face pe prostul, mi-a spus îngerul din zbor. Cum să nu pot muri, întrebam norigaleș, vreau în voi, îngerime, să mor. Ești o piatră născând, mi-a zis îngerul iarăși și mi-a înfipt o săgeată în iubire, cu dor. Cântare ei. La mine vine zilnic și mi-aduce o pâine. Când o întreb de nume, ea-mi zice, vin și mâine. Vecinii spun că-i moartea, eu însă cred că-i viață, pentru că mi îndulcește cu ochii dimineață. Cu gura ei de crinuri, când fruntea mi-o sărută, mă alung din orice boală cu o vrere absolută, alerg ca iedul oacheș prin lungile uimirii, știind că ea mă așteaptă în brațele iubirii. La mine vine zilnic și apă îmi aduce. Îmi zice, fă metanii, cuprinde Sfânta Cruce. Vecinii spun că-i Doamna cu coasa în spinare, eu însă cred că-i viața tot mai netrecătoare. Cu chipul ei mă învie, cu mersul mă îmbată, sub tălpile ei eu însumi lasă întristarea toată și alerg cu ea de mână și în zor și în ceasul nopții și o țin cu mare grijă să nu mi-o fure hoții. La mine vine zilnic, din mila veșniciei, mi-a transferat în suflet grădina bucuriei. Vecinii spun că-i semnul plecării sub țărână, eu însă cred că-i viața pe inima-mi stăpână. Ea-mi parfumează gândul, ea-mi încălzește patul, ea-mi zice când se duce te închină la preanaltul și-mi vis când mă atinge de-n floare busuiocul și taina lui mă ninge de nu-mi mai găsesc locul. La mine vine zilnic și-mi dăruie într-una o dragoste din care trăiesc și eu și luna și stelele și vântul și clipele acele când ea parcă lipsește din cânturile mele. La pieptul ei mi-i bine, acolo mi-aflu casă, știind că decât dânsa nu-i nimeni mai frumoasă, chiar dacă spun vecinii că ea e urgia lumii, chiar dacă pomii vieții sunt tot mai des ai humii. Noi nu semănăm cu el. Noi nu semănăm cu el. Suntem răvnitori de slava necreștinească. Suntem nemiloși, hrăpăreți și zavisnici. Noi nu vom refuza niciodată un ordin regal. Noi trădăm orice și pe oricine. Numai să fim rebotezați academicieni și doctori în toate științele lumii de iarbă. Nouă ne place să dăm zilnic mâna cu busturile noastre instalate în școlile care ne glorifică numele în timp ce Dumnezeu ne mai suportă pe pământ.
Noi nu semănăm cu el, suntem neiubitori de aproapele, răspundem obligatoriu la ură cu o supraură, răspundem obligatoriu la o clevetire cu o răstignire, la o dojană cu o rană, la un păcat cu o ploaie de pietre, fără sfârșit. Noi nu semănăm cu el, suntem siluitorii limbii române, vorbind-o fără măsură și noi, îmbrăcând-o în haine de împrumut, pe ea ce ne este împărăteasă, nu slug. Fugim de suferință și de cruce, de noi înșine fugim, uitând că nu vom fi floare în ceruri dacă nu răbdăm o caznă trecătoare pentru o viață de veci. Noi nu semănăm cu el. Noi vindem țara având numai cuvinte de înjurătură și de blestem pentru ea. Noi suntem convinși că numai banul fără muncă rămâne măsurariul civilizației unui popor. Noi nu semănăm cu el, noi huzurim ca păgânii și punctum. Suntem barbarii dintr-o haită care ne seamănă leit. Suntem cu suflete mici, tot mai mici, ca niște fiere de nisip înghesuite în trupul jânduitor de noi prăzi. Noi nu semănăm cu el. Avem ochi, dar nu vedem că el este modelul nostru Iisusiac în literatură, cel ce a fost mai întâi răstignit și apoi slăvit de răstignitori și de urmașii urmașilor lui, daco-romani. Noi nu semănăm cu el. Iubirea nu o trăim, ca nicio clipă măcar să nu ne chinuim, ca de nimic să nu pătimim și tocmai de aceea iarba cum crește să nu mai auzim nici acum, nici în eternitate. Noi nu semănăm cu el, cu mucenicul Mihai Eminescu. Drumul pierzării. Mergem spre pierzare, eu și tu și alții. Mergem spre pierzare, totul e lămurit. Lumea în gheșefturi, lumea în turbare. Chefuiește într-una ca un troglodit. Lume fără noi, doar petrecăreață, și cu minte creață ne gândind măcar. Doar la jug și piață, doar la jug și piață, plus televizorul și un răsplin pahar. Judecă pe oricine, ei să-i fie bine, se crede perfectă precum alta nu-i, mergem spre pierzare, crezând că la nuntă merge spre necare lumea dracului. Lume în dojană, lume în prihană, n-ai timp de icoană, nici de Dumnezeu, mergem spre pierzare, eu și tu și alții. Iar de mâine fi vom numai în muzeu. Harfa regelui David. Când picură în suflet înserarea și albinele din flori în stup se închid, zic, Doamne, Tu care-mi cunoști cântarea, mi dor de harfa regelui David. Sunt ani de când nu-l mai aud în zare, poate e harfa azi fără de corzi, cu firul ierbii verzi și îndurătoare, știi, harfei vechi, noi glasuri să-i înnozi. Eram copil și l-ascultam pe vale, mănându-și oile, la râu venea și ți-aducea stăpâne osanale, iar turma întreagă zvonul îl sorbea. Când se întorcea la Saul înspre noapte și mâinile-i pe harf alunecau ca pe ale lunii coapse, el în șoapte trezea toți îngerii ce dănțuiau. În fața lui, păstor cu azării carte, pe care tatăl meu din crezământ l-ai făcut împărat fără de moarte, proroc de seamă și poet preasfânt. Când picură în suflet înserarea și albinele din flori în stup se închid, zic, Doamne, Tu care-mi cunoști cântarea, mi dor de harfa regelui David. Atâta vreau și eu ca alinare, înveșmântată în rugă, ca într-un nor, îngenunchez cu inima în floare și ochii mi se fac ceresc izvor. Deodată uit că omul e rang și marfă și prosternat la tronul Tău în gând. Adu-l pe David, Doamne, cu a lui harfă, să poată mântui și acest păgân. Pasăre, vântul te-a adus la mine, pasăre bătând în geam, ori măicuța ce mă știe de pe când nici nu eram. Ploaia te-a adus la mine, pasăre ce n-o visam, ori măicuța ce mă știe de pe când pruncuț eram. Norul te-a adus la mine, pasăre ce-mi dai balsam, ori măicuța ce mă știe de pe când copil eram. Plopul te-a adus la mine, pasăre, pe-al clipei eram, ori măicuța ce mă știe de pe când bărbat eram. Domnul te-a adus la mine, pasăre cum alta n-am,
Ori măicuța ce mă știe de pe când bătrân eram, la eterna întrebare pasărea n-a avut răspuns și am plecat cu ea în zare unde gândul n-a pătruns, nici privirea, nici simțirea, nici semeață inima, unde ajunge doar iubirea celui care o va avea. Abia de sunt un bard, am zis că nu mai public niciun rând și am tăcut când n-am putut să ard. Nu sunt poet, abia de sunt un bard cu lacrimile mamei cuvântând. Am zis că alții au chemarea în dar și am tăcut când n-am știut să cânt. Nu sunt poet, abia de sunt pământ cu cerurile în față și în zadar. Am zis că dacă în mine nu rodesc ca ierbii cu mințenie divină, atunci degeaba trilui că trăiesc și că din întuneric fac lumină. Am zis că dacă fratele nu-mi plâng și nu-l sărut când el are nevoie, atunci în van mă încred în noul noie și patimile în veac nu mi le frâng. Am zis că dacă îndemn și nu împlinesc, eu însumi tot ce predic în cuvinte, mai bine sufletul să-mi zăvorăsc și că mai sunt nici să-mi aduc aminte. Psalmul cu vioșeniei pierdute. Râvnă dumnezeiască, Tată, dă-mi mitră de papură să port pe plaur și patrafir de nuferi, nu de aur, și încă toiac din tot măslinul, fă-mi să nu fiu prea sfințit, nici sanctitate, nici mult prea înalt, nici mult prea fericit, fiindcă sub talpă nu l-am schilodit să-mi spună firul ierbii bunătate. Să nu am tron, să n-am nici catedrală, să fiu așa cum mama m-a născut, neștiutor de ură și tăcut, urmând mereu a tatălui meu școală, pe care să-l îngân neîntrerupt, în strai sărac, nu-n mantie de gală. Un psalm al nerușinii fără margini. Toți sunt mai buni ca mine pe pământ. Eu doar promit că am să fiu bun de mâine, dar sufletul nu-mi crește ca o pâine și că greșesc mereu nu mă frământ. Toți sunt mai puri ca mine pe pământ, eu doar promit că am să fiu pur ca dânsii, dar ochii mei nu plânsul văd, neplânșii, ce în fața rănii lumii n-au cuvânt. Toți sunt mai blânzi ca mine pe pământ, eu doar promit că am să fiu blând odată, dar mi păcătuirea neîncetată și doar spre Dumnezeu nu mă avânt și printre toți cei care zvon de flaut, doar eu mă cred etern, că nici nu-l caut. Idolatrie omenească. De grab o să te naști din nou, Iisuse, dar eu sunt tot mai trist pentru că văd cum lumea numai de Crăciun vorbește și așteaptă numai daruri, un prăpăd. Vrea bani, mașini, mâncăruri, telefoane, vrea aur când e sărăcie în jur și numai lui Crăciunii se închină, uitând că tu ești adevărul pur și salvatorul nostru fără moarte, ce te vei naște în ieslea lui Crăciun, dar lumea nu se va gândi la tine, cel care ești păstorul sfânt și bun, ce pentru noi te naști și nu ai slavă, căci lumea îl slăvește pe Crăciun, un moș pe o sanie ducând cadouri poporului păgân de care spun. Puterea lacrimii din vis. Măicuța Domnului se arată la ușa sufletului meu. N-are parfum, dar-i miresmată, cum este numai Dumnezeu. N-are mărgele, numai taine, n-are brățări, n-are cercei, poartă mirări în loc de haine, freamă de cer sunt ochii ei, ca serafim, starețul lumii, pe o piatră maicii mă tot rog să mă dea lacrimii, nu humii, în acest veac, în acest loc. Unde vin urșii să mănânce, din palma mea nădejde o zi, unde tristețele mi-adânce le îngrop în luț prea nu mai fi, unde măicuța prea curată, cu un buchet de veșnicii, din casa tatălui se arată, spunându-mi, te așteptam să vii.